Bună seara, drag copil! Eu sunt copacul care spune povești și în seara aceasta cerul s-a colorat în albastru închis, iar stelele încep să se adune ca niște licurici cu minți pe o pătură moale. E timpul pentru povestea de azi, despre o bufniță cu ochii ca două oglinzi adânci și cu o întrebare în inimă. Bufnița trăia în pădurea dinspre miază noapte, unde copacii cresc în cercuri și tăcerea e de catifea. Era învățată, știa toate sunetele nopții, toate urmele de pe scoarță, toate cuvintele scrise de vânt. Penele ei era de un gri albăstrui, ca cerneala udă pe hârtia veche. Când zbura, nu făcea niciun zgomot, ca o idee bună care-ți vine în vis. Toți o întrebau tot felul de lucruri. Ce fel de stea e aceea? De ce plâng copiii în somn? Cum știu păsările când să plece? Iar bufnița răspundea fără greș, fără ezitare, pentru că era înțeleaptă. Așa se spune despre bufnițe, nu? Dar într-o seară, bufnița s-a așezat pe o creangă de-a mea și mi-a șoptit cât să aud doar eu. Copacule, eu nu mai vreau să știu tot. Vreau să fiu uimită, să mă minunez, să întreb fără să știu răspunsul. Eu am tăcut. Apoi am spus, atunci uită puțin, privește lumea ca un pui de bufniță, cu ochii mari și goi de răspunsuri și lasă-te mirată. Așa a făcut. În noaptea următoare a zburat fără hartă, fără plan. A privit licuricii și s-a întrebat dacă nu sunt bucăți de stea. A ascultat un grere și s-a întrebat dacă nu cumva poartă o vioară în carapace. A zburat peste pârâu și s-a întrebat dacă nu e cumva o panglică pierdută de o fetiță. Și a zâmbit pentru prima oară, nu cu mintea, ci cu aripile. De atunci, bufnița răspunde doar când este sigură că trebuie. În rest, întreabă, se miră, se joacă cu necunoscutul ca un copil cu o păpădie. Așa că, drag copil, nu te grăbi să știi tot. Lasă întrebările să stea în tine ca niște păsări care nu s-au așezat încă. Eu sunt copacul care spune povești și te aștept curând cu o altă poveste. Până atunci, noapte bună, suflet curios!